Salutare, prieteni! Vrem să vă prezentăm frumoasa insulă Lefkada, văzută prin ochii noștri, sau mai bine spus, văzută prin obiectivul camerei de filmat. În călătoria noastră din Lefkada am vizitat multe locuri foarte frumoase, chiar și plimbări cu mașina prin munți, unde am găsit bisericuțe mici dar foarte îngrijite, construite în locuri pustii. Pentru a ajunge pe insula Lefkada, trebuie să treceți printr-un pasaj subteran pe sub mare. Apoi traversați un pod mobil ce se ridică la fiecare 30 de minute pentru a lăsa embarcațiunile să treacă. În continuare vă lăsăm să urmăriți acest videoclip făcut cu scopul de a vă ajuta în alegerea locațiilor pe care doriți să le vizitați. Cunoscută ca fiind una dintre plajele preferate ale localnicilor din Lefkada Town, Amoglosa Beach este unul dintre locurile mai puțin populare, însă cu adevărat aparte. Localizată chiar vis-a-vis de cetatea medievală a Ghia Mavra, Amoglosa este o limbă de nisip în nuanțe deschise la culoare, chiar numele plajei înseamnă în traducere limbă de nisip, și este frecventată mai ales de către turiștii care nu au o problemă cu lipsa organizării și a facilităților. Plaja Agios Ioannis din Lefkada este doar unul dintre locurile superbe de la malul mării cu care această insulă își bucură turiștii,
însă spre deosebire de plajele mai cunoscute din Lefkada, aceasta are o serie de particularități care te-ar putea face să o consideri interesantă și să vrei să o descoperi. Plaja se întinde pe o lungime de aproximativ 3 km, ceea ce o face să fie una dintre cele mai lungi de pe insulă și este preferată în mod deosebit de către practicanții de windsurf și de kitesurf, tocmai pentru că aici vântul este mai puternic comparativ cu alte plaje din Lefkada. Înainte de toate, e bine să știi că vei găsi plaje cu această denumire și în alte locații din Grecia, așadar te sfătuim să te uiți cu atenție atunci când cauți Agios Ioannis pe internet, căci e posibil să privești poze din locuri diferite. Plaja Pefculia din Lefkada este acel gen de plajă care are de oferit câte ceva pentru fiecare dintre vizitatorii săi. Fiind una dintre plajele din Lefkada la care poți ajunge ușor, nu trebuie să-ți faci probleme din punct de vedere al accesului. Aici vei găsi și o serie de facilități care să-ți sporească starea de confort la malul mării, iar dacă te numeri printre aceia care preferă plajele mai retrase și mai sălbatice, tot aici vei găsi. E posibil ca această plajă să rămână în topul preferințelor tale. Agios Nikitas este un sat pescăresc aflat la mică distanță de capitala insulei Lefkada Town și este singurul sat tradițional cu ieșire directă la mare de pe coasta de vest. Ce-l face să fie atât de special și de tentant pentru turiștii care aleg să-l viziteze este faptul că Agios Nikitas este înconjurat de peisaje superbe, o plajă micuță dar foarte frumoasă, multe taverne și nu în ultimul rând de aici se poate lua un taxibot pentru a ajunge la plaja Milos.
Milos Beach este una dintre cele mai frumoase plaje din insula Lefkada, însă totodată și una dintre cele mai greu accesibile. Accesul se face pe jos pe un traseu dificil, mai ales în perioade toride. Sau din Agios Nikitas cu un taxibot, care te duce la plaja Milos și bineînțeles te aduce înapoi pe plaja Agios Nikitas, făcând aceste curse regulat la fiecare 30 de minute. Dacă ești fan confort sau vrei să poți ajunge cu mașina cât mai aproape de locul în care vei face plajă, e posibil ca Milos Beach să nu fie pentru tine. Pe de altă parte, dacă îți plac locurile sălbatice de la malul mării, unde să nu ai la dispoziție diverse facilități și unde să fii înconjurat doar de natură, Milos Beach poate fi plaja ideală. Me voy para siempre, un paso fuerte, un paso hacia adelante. Dos pasos me voy sin mirarte, tan lejos pise. Dos pasos y ya te olvidé. Tres pasos ya soy hacia el este, es sur al oeste. Tres pasos creo mucho me parece. Khatisma Beach este una dintre cele mai cunoscute și mai generoase plaje din Lefkada și este genul de plajă frecventată de turiștii de toate vârstele. Și chiar dacă este bine organizată și amenajată pe mai multe segmente, priveliștea, peisajul și împrejurimile o fac să fie potrivită și pentru iubitorii de natură. Spre deosebire de alte plaje frumoase ale insulei, precum Egremni sau Porto Katsiki, Khatisma Beach are o serie de avantaje. În primul rând, accesul la această plajă se poate face fie cu mașina, fie cu autobuzul din Lefkada Town, de unde pleacă 3 autobuze pe zi spre Khatisma Beach.
Cavali Kefta Beach este una dintre plajele surprinzător de frumoase ale Lefkadei, însă mai puțin cunoscută. Aspectul său este unul inedit, iar accesul este ușor dificil, însă odată ajunși aici, mulți turiști s-au declarat încântați de peisaj și de atmosferă. Cu toate acestea, plaja nu este potrivită pentru copii. După ce am plecat de la plaja Cavali Kefta, am mers la barul Nectar Paradis, care era relativ aproape. Acolo am găsit o plajă sălbatică foarte frumoasă, neamenajată, dar noi aveam tot ce era nevoie în mașină. În satul Exantia, la o altitudine de aproximativ 600 de metri, găsim restaurantul și barul Rahi, recunoscut pentru mâncarea bună și o priveliște de zile mari. E poziționat pe partea de vest a insulei, ceea ce înseamnă că poți vedea un apus superb. Munții înalți din Lefkada sunt sursele multor cascade care cad prin terenul muntos și ajung în mare. Una dintre aceste cascade superbe este cascada Dimosari de la marginea orașului Nidri din Lefkada.
Micros Jalos este plaja satului Poros și este locul ideal dacă vrei să te bucuri de mare și de snorkeling într-un loc bine organizat. Plaja Micros Jalos este vizitată de un număr ceva mai ridicat de turiști în lunile iulie și august, motiv pentru care este indicat să veniți aici la primele ore ale dimineții pentru a găsi un loc de parcare. Plaja Amusa este o plajă mică cu pietriș atât pe malul mării cât și în apă. Apa este curată și mereu liniștită deoarece plaja este situată într-un golf. Plaja micului sat pescăresc Vasiliki, din sudul insulei, preferată în mod particular de către iubitorii sporturilor acvatice, dar și de către familiile cu copii, pentru că plaja are intrare lină în apă. În zona din spatele plajei găsești taverne, multe unități de cazare, centre de închiriat echipament pentru sporturi acvatice și un camping pentru rulote. Tot de aici, din portul Vasiliki, poți lua feribotul pentru Kefalonia.
Lefkada își bucură turiștii cu unele dintre cele mai spectaculoase plaje din Grecia, iar plaja Egremni este doar una din aceste exemple. Chiar dacă accesul aici este destul de dificil, acest lucru nu i-a împiedicat pe oameni să se bucure de peisajele spectaculoase pe care le oferă. Porto Katsiki este una dintre cele mai cunoscute plaje din Lefkada și a fost inclusă nu de puține ori în topul celor mai frumoase plaje din Europa, grație peisajului divin și a apei de o culoare turcoaz ireal de intensă. Plaja Porto Katsiki se află în apropierea plajei Egremni, iar cele două pot fi vizitate în aceeași zi dacă alegi o croazieră din Nidri sau Vasiliki, care să includă opriri în aceste două locații. Peisajul de la Porto Katsiki este într-adevăr unul de vis, iar dacă alegi să vii aici cu mașina și să o privești de sus, ai să observi că apa are o culoare turcoază amețitoare, datorită versanților de culoare albă care o înconjoară și care deschid mai mult nuanțele mării. Pentru un sejur perfect în Lefkada, sfatul nostru este să luați o croazieră de o zi, sau cum îi mai spun organizatorii, croaziera celor 7 insule. Noi la ora 9 dimineața am mers în portul Nidri, unde am găsit mai multe ambarcațiuni pregătite de plecare în croazieră. Am ales Macedonia Palace deoarece era mai mare și se pare că alegerea a fost inspirată, pentru că nu era așa aglomerat precum erau celelalte vase mai mici.
Vă mulțumim pentru vizionare și dacă v-a plăcut, așteptăm cu nerăbdare un like și un comentariu. Iar dacă doriți să deveniți partenerii noștri în călătoriile viitoare, trebuie doar să vă abonați la canalul nostru de YouTube.